Salutare tuturor! Dacă urmează să tranzitați zona Coșava, Margina în perioada asta, trebuie să știți că s-au reluat lucrările și traficul a devenit din nou la o singură bandă pe anumite porțiuni. Încă din primele zile de restricții în zonă s-au format coloane kilometrice de mașini și camioane, mai ales din cauza faptului că tot traficul de pe autostrada A1 este deviat aici pe DN68. Se lucrează pe bucăți de drum, inclusiv ziua și noaptea, în zonele unde asfaltul s-a lăsat, iar circulația este dirijată alternativ, ceea ce încetinește serios traficul. Practic vorbim despre una dintre cele mai aglomerate porțiuni din vestul țării, unde pierzi timp aproape zilnic dacă nimerești la orele nepotrivite. Eu circul prin zona asta de aproximativ 8 ani și în tot timpul ăsta am tot testat diverse variante de ocolire în funcție de trafic și de lucrările din zonă. Astăzi o să vă arăt o rută pe care o folosesc sau pe care o puteți folosi și voi, în special dacă sunteți cu autoturismul, ca să evitați coloanele din zona Margina Coșava și să ajungeți mai repede la destinație. Nu e o variantă perfectă, dar în multe situații vă poate salva timp și nervi în trafic. Iar partea bună e că ruta asta poate fi folosită în ambele sensuri, atât dacă veniți dinspre Deva spre Timișoara, cât și dacă mergeți dinspre Timișoara spre Deva. Vizionare plăcută și drumuri bune! Aveți grijă în trafic și circulați cu răbdare, mai ales în zonele unde încă sunt lucrări și restricții.